Bună ziua, astăzi o să vă învăț cum să jucați Grand Theft Auto 4 online, gratis. Aveți nevoie de Grand Theft Auto 4 Razor 1911. Torrentul de download îl aveți în descriere. După ce instalați tot Grand Theft GTA 4, o să aveți nevoie de Xlife, DLL. Pe acesta o să-l aveți în descriere și îl copiați în directorul unde se află GTA 4. După asta o să aveți nevoie de două patch-uri. Unul luați de pe rockstar.ro, dăm search, Rockstar Games, downloads, patches, și aici o să vedeți Grand Theft Auto 4. Luați, download patch și îl salvați. Eu l-am deja salvat, așa că nu mai nevoie. După ce l-ați salvat, deschideți WinRAR-ul și dați update title. De acesta nu aveți nevoie. După aceea, mai aveți nevoie de încă un patch. Acesta e luat de aici. ivmp.ro și aveți aici downloads, ivmp România. Intrați pe acest site și downloadați acesta și acesta. De celelalte două nu aveți nevoie. După ce le downloadați, dezarhivați acesta și îl instalați. După aceea o să aveți nevoie de acesta, serverul. Îl deschideți. Hello. După ce l-ați deschis, dați GTA 4 și o să aveți aici launch ivmp. Dați dublu click și va începe launch-ul. Atât este tot. Distracție plăcută.